Ce s-a schimbat în viața ta de când lucrăm împreună? S-au schimbat ceva lucruri în viața mea. În primul rând, mă simt mult mai bine. Am mult mai multă energie. Am mai multă încredere în mine. Sunt mult mai organizată în ceea ce privește mesele. Bine, între timp am și învățat să îmi pregătesc eu mai multă mâncare și chestii și am și satisfacția asta. Um, am pe lângă încrederea în mine și faptul că îmi place mult mai mult cum arăt, îmi place mult mai mult la cumpărături. Înainte nu-mi plăcea să merg la cumpărături. Acum am descoperit terapia prin shopping. Uh, am și încredere că pot să fac lucruri, pentru că încercând atâta timp să, să slăbesc și începusem să cred că nu pot să fac chestia asta și acum am primit încrederea asta că pot să fac asta și pot să fac mult mai multe lucruri de care poate nu cred că sunt capabilă sau n-am crezut că sunt capabilă și e foarte, așa, Foarte, foarte frumos. empowering. Mă bucur mult. Ai schimbat și la haine, nu? Ceva mărime, Da, poate. da, am haine, intru acum în haine sau mi-am cumpărat haine în care nu speram că o să intru, adică e un anumit magazin în mall la care, de unde nu prea am putut să-mi cumpăr haine niciodată, pentru că, nu știu, și mărimile mari sunt lucrate mici. Habar n-am, nu știu, și niciodată n-am putut să-mi iau haine de acolo și acum chiar mi-am luat o rochie foarte drăguță. Abia aștept să o port. Nu știu, parcă altfel mă simt, ți-am zis, sunt alt om. Așa mă simt. Ce tare. Da, foarte. Nu mă așteptam, chiar nu mă așteptam. Adică atunci când am pornit pe drumul ăsta împreună în ianuarie, am fost, eram chiar sigură că o să reușesc. Adică am zis, băi, hai să încerc, dar nu eram chiar sigură. Și acum, uitându-mă înapoi, oricum timpul trece. Adică timpul oricum trece, dar e foarte fain să te uiți înapoi să zici, bă, uite, în timpul ăsta chiar am făcut ceva, pentru că a trecut foarte repede timpul. Nu vine să cred că suntem în aprilie. Mhm. Da. Și ce îți place cel mai mult la stilul ăsta de viață? Îmi place că nu e nevoie să fiu perfectă, în primul rând. Îmi place că nu... În general, slăbitul e asociat cu, nu știu, mănânci doar salată cu piept de pui și asta înseamnă să slăbești, dar eu am descoperit că pot să mănânc și să mănânc de toate și să-mi pregătesc multe lucruri și multe rețete și așa și să slăbesc, adică am mâncat mult mai mult decât mâncam înainte. Doar că secretul a fost, am mâncat mai mult, mai slab caloric, dar nu salată. Am mâncat și salată, dar am mâncat salată pentru că am vrut și mi-a plăcut, nu pentru că eram obligată, nu știu. Iarăși cu orele de mese sau cu program, am putut să adaptez la programul meu mai ocupat, nu trebuia să am, nu știu, salată cu piept de pui la ora 12 și vreau să zic, nu că ar fi ceva rău, la salată e foarte sănătoasă și e foarte bună, nu mă înțeleg ce greșit, urmează să mănânc foarte multă salată, mai ales acum că vine primăvara, dar cred că important e să găsești un echilibru și eu simt că în momentul ăsta am învățat oarecum cam cum să mănânc încât să fiu ok cu mesele, dar să mănânc și ceea ce îmi place, adică, na. Și dulce, dacă am avut poftă să-mi fac și mi-am pregătit și așa. Da, s-a mai întâmplat să mănânc și ciocolată și de-astea, dar totul cu măsură, adică nu cum era înainte. Înainte, dacă deschideam o ciocolată, cu siguranță o mâncam pe toată atunci. Acum, dacă deschid o ciocolată, stă mult și bine în frigider, că nu simt nevoie să o mănânc pe toată. Și asta cred că îmi place cel mai mult, că mănânci, Asta e fain la un stil de viață fără restricții. Că poți da, să exact. mănânci, să te bucuri de mâncare în același timp, să te simți bine. Da, n-am crezut că există. Vrei să te vin, n-am crezut că există așa ceva. Pentru că, de obicei, în societate sau și pe internet și peste tot, cam asta vezi. Asta e asociat cu, nu știu, că trebuie să fii într-un anumit fel, dar nu e adevărat. Adică poți să slăbești foarte, foarte simplu și ușor și fără să... Și am slăbit ceva. Bine, mai vreau să mai slăbesc. Cât ai slăbit pe cântar și în centimetri în talie în astea 12 săptămâni?
cred că ți-am scris, știu sigur că am slăbit undeva la 10 kg și jumătate, 11 kg, cam așa, ceea ce nu credeam că o să mai ajung la greutatea asta, sincer. Așa, și în talie cred că ți-am și scris, 2 secunde să caut. Dar oricum era ceva, adică 15 centimetri. În talie. Persoanele care mă, persoanele care mă văd zilnic, chiar vorbeam cu fetele și le ziceam, băi, nu cred că, bine, oamenii care nu m-au mai văzut în perioada asta și cu care mă întâlnesc, îmi zic din prima, măi, tu ai slăbit, ce s-a întâmplat, cum ai făcut, cum ai reușit, vreau și eu să știu secretul. Dar persoanele care mă văd zilnic și, na, sunt obișnuite cu mine și nu au văzut așa brusc, mă întreb, băi, dar unde erau ăștia 15 centimetri? Că deci nu, îți oferă și mai multă satisfacție, știi, când vezi tu, pentru că eu oricum am văzut mult mai înainte să vadă ceilalți, știi, dar când văd și alții și îți zic, mă bucur foarte mult că ți-am zis că, gen, te-am găsit pe Insta și așa, pentru că chiar a fost un real ajutor sprijinul tău și faptul că ai fost acolo să mă întrebi așa ce mai fac, cum mai sunt. Da, și să-mi spui când am ceva îndoieli sau așa, ce, ce trebuie să fac, dar cu sportul nu prea. Bine, nici nu a trebuit să fac cine știe ce sport, recunosc, nu prea m-am omorât. Am încercat în mare parte să fac cât mai mulți pași și să mai fac și antrenamente, dar la capitolul sport nu pot să spun că am fost foarte, foarte perseverentă. Deci se poate și din alimentație majoritară. Adică, oricum, cred că alimentația e baza. Da. Asta numai pentru, nu știu, tonifiat sau ceea ce plănuiesc să fac. Dar mai vreau să mai slăbesc un pic. Da. Spune-mi ce le transmiți celor care se gândesc să slăbească cu ajutorul meu. Mesajul meu este să aibă încredere. Poate că sunt ușor reticenți, cum spuneam. Am fost și eu acolo. Acum 3 luni am fost și eu acolo. Știu cum e, dar timpul și banii investiți în tine sunt cea mai bună investiție. Nu... Și cum spuneam, timpul trece, timpul oricum trece, astea 3 luni oricum s-au dus, dar când tragi linie la final și te uiți înapoi și vezi că ai reușit, uh, nu o să-ți pară rău că ai investit și eu cred că, nu știu, am avut o experiență foarte plăcută, mi-a plăcut foarte, foarte mult să lucrez cu tine și chiar îi încurajez pe ceilalți să încerce, să vadă cum e cu sprijin și vă zic, extraordinar, mâncare extraordinară, suport 24/7. Încercați, n-aveți absolut nimic de pierdut. Super. O să fie. Rezultatele finale o să fie acolo, vă asigur. Și un prieten. Și un prieten. Mersi mult, Narcisa, pentru cuvintele Nu, astea. nu, chiar nu am de ce să nu zic asta doar așa. Chiar n-am nimic de reproșat, adică a fost o experiență extraordinară și care mi-a schimbat viața, adică acum între noi s-au întâmplat, adică am luat și în alte domenii ale vieții mele s-au schimbat lucrurile destul de mult în ultima perioadă. Nu știu dacă e o coincidență, ori poate a fost așa ca piesele de domino, știi? Și am așa, cum se cheamă, am mai multă încredere să fac și alte lucruri, adică și pe plan academic și la facultate și, nu știu, parcă se întâmplă așa multe lucruri. Cred că ăsta e anul meu, nu știu. Se întâmplă așa multe lucruri și cred că a constituit o piesă destul de importantă, pentru că atunci când, nu știu, să zicem, eram complăcută în situația aia și cu mine și chiar dacă eram nemulțumită de aspectul meu fizic și așa, cumva te complaci, știi, că trece azi, trece mâine, trece mâine și nu realizezi că, da, și cum ziceam, nici nu prea mai aveam încredere că o să reușesc. Nici mie nu vine să cred că mă urc pe cântar că, da, într-adevăr, mai există întotdeauna loc de mai bine și va fi și mai bine, mai ales acum că am învățat cum să mă descurc, dar
simt fapt că vezi acolo o schimbare, știi, te motivează așa să faci lucruri Mă în bucur mult de general. tot. Mă bucur mult de tot. Și eu mi-aș fi dorit și am făcut cu tine și fac oamenii mei în general din echipă ce aș fi vrut să facă cineva cu mine când am slăbit eu acum 10-12 ani și m-am chinuit de mama făcului, știi? Și Da, păi când sunt atât de multe informații, culmea că într-adevăr, pe internet sunt atât de multe informații, dar nu știu dacă tu poți să le iei, dar e foarte greu să le aduni și să faci, să găsești exact ceva care să, știi, să ți se potrivească. Și am avut problema asta. Bine, eu între timp ca să țin oarecum evidența calorilor, mi-am descărcat și o aplicație în care îmi introduceam gen ce mâncam, știi, ca să am o evidență, știi. Dar în mare parte, pur și simplu, respectam ceea ce mi-ai zis tu și știam că sunt ok cu caloriile, sunt acolo, oricum nici nu puteam să mănânc. Nu cred că am mâncat vreodată. Am avut foarte puține zile în care chiar să mănânc tot. N-am simțit nevoia, adică n-am, cum ai zis, nu mâncam mai mult decât... Dacă ești sătulă și așa, nu e nevoie să mănânci mai